Mărește, frate. Mărește ștampila. Ei, frate. Mărește ștampila, să-l măr. Ce ștampile? Că nu mă duc ștampile aici. Dacă îmi pui ștampile, poate mă uit după. Stai singur în pâiniși. Da, da. Mărește ștampila, bă. Acum? Da. Da, imediat. Dar nu vorbi. Ascultă melodia încet și mărește ștampila. Stai că un pic că mă rump. Vezi, mă, cu Frate. am și voce și video. Lasă-mi pula mea acum voce. Lasă, stai acolo jos. Fii atent, concentrează-te la... Frate, concentrează-te la măr. Uite, aici are o ștampilă. Uite aici. Aici e o ștampilă, vezi? Unde, drag? Uite acolo. Dar e din aia așa șmecheră. Concentrează-te. Lasă-te. Frate, lasă-mi pula acum telefonul. Ascultă melodia. Bă, lasă, bă. Ia uite aici, fraiere. 2992 de minute și 0 secunde pentru apelul în Rom Telecom. Ce e la Cosmotei? La Cosmotei. Am 3000 de minute, 3000 de mesaje, 3000 de minute în Rom Telecom. Acum o știi. Ce? De când am aia? Să mor. Nu să mor. Lasă cum am pui mea. Concentrează-te. Da. Lasă acum, concentrează-te la melodie, mă, fraiere. Bă, ce pula mea facem acum? Fii atent aici. Ori stingul la lume să vedem. Eu ce spun? Hai că-mi pică mărul cu așa. Bă, fii atent aici. 2990 de SMS. Lasă-le-mi pui SMS-ul, cum dai tu SMS-ul în Rom Telecom? Cu de dreptul? Nu SMS-ul. Zi, cui dai tu SMS-ul în Rom Telecom? Bă, eu știu că la 7 beri, la 2 litri poți dai. Lasă-mi pui-mi acum, concentrează-te aici. Dar nu schimba melodia, ascultă melodia aia, bă. Că pe melodia aia. Nu, lasă pe aia. Eu spun serios. Pentru că după 7 beri am spus și 4. Uite. Na, să vedem melodia. Da, băgă mea. Așa. Gata, nu mai. Stai. O picat. Așa. Unde? Uite că spune aia cu elefantul, bă. Stinge-te, închid un pic. Ia uite. Frantic, unde e ștampila acum? Ce nu mai vezi deja? Înseamnă că sfug ochii. Ești obosit. Gândește-te. Sunt obosit. Ia, sunt obosit. Sunt obosit. Dar nu, asta te trezește din somn, mă. Închide aia în pâine, mă. Dacă vrei la calculator, dacă nu... Taci, mă! Așa, da. Acum... Hai că ai ochii tulburi deja. Spune. Urmărește cu atenție. Urmărește. Mergi pe sus, Nu, stai mă că îmi pic mărul. Urmărește cu atenție. Ochii să-ți fugă după măr. Concentrează-te. Concentrează-te, fraier. Concentrează-te. Fără mea filmează. Concentrează-te. La România au talent. Dacă se adorm, mă bag să mur la România au talent. Vreau să mănânc ceva, dar mă dorme aici, în pula mea. Am acolo mai o felie de pită. Zic să-i dau muie la aia care se uită acum la videoclip. Stai! Pauză! Hop! Așa stai, stai! Stai că mă uit o idee. Hai bă că mă obosește mână. Bă, bași cu lață. Păi stai mă că eu dau cu țucara în gură, cum? Ei, o muie de pachet. Ia, rugă toată, bă. Bă, dar dă-și tu ceva mai ușor, bă, că să mă rupe la mână în pâine. Dă-și tu ceva mai ușor. Uite aici, l-am găsit. Urmărește. Concentrează-te pe el. Ce muie ai pe aia, Concentrează-te cu atenție. Cu atenție.
Ce prost ești, mă, Doamne! Să-i reconcentrezi-te cu atenție. Uite-te la asta, nu te uita la mine. Aici, la La asta. cine mă uit? La el mă uit. La asta. Concentrează-te la asta. Ia eu mă concentrez cum dracu, nu. Uite după el. Bă, eu mă uit. Uite după el, fraiere. Bă, eu mă uit. Nu e să-mi fac Hai că-ți prea tare melodial. Dă-mă ce ca să dau eu drumul ăsta în porno, auzi aici. A, deci nu mai vine pe acolo asta. Cum să mă mea? Aha. Deci dacă trebuie să caut pe aia, unde Dumnezeu e aia? Da, acum să o caut pe aia și după aia. Da, da. Nu e asta, unde e? Ia cântă-și tu. Cai după atât aici. Dacă vei la calculator, dacă nu bași piciul. Hei, am. Am băgat la că Nu se bagă pe dar tu trebuie să treci după aia, după aia. Unde mă duc eu cu ea acolo? Unde te duci, bă, dăiștul meu? N-am cum. N-ai Eu cum? trebuie să fiu concentrat la tine, să te uiți tu la asta. Bă, ori te uiți la asta, bă. Zi, da. Dar ce facem? România au talent. Da. Românii n-au talent, da. Așa, hai că te apetești de cap. Hai. Da, mă, dar ce... Păi dai că mai ia că duri, că du-te dracu de boschet. Tot șmecherii. Păi fă-l cu acolo, că mă uit după el. Nu am treabă. Nu, fraiere. Uite-te, ia după ea. Bă, uite-te la... Dacă te iau țigară, pe cum? La țigară acolo, cu băiatul, e protul. Hai ce bran fac pe aici acum de lucru. Mâine la 2 așa v-aș cu rezistență. Uite-te tot, stai din gură. Ha? Concentrează-te la melodie și uite la asta. Ce nu de? La aia. La care? Vezi că se golește bateria de la. Uite cum ce pula mea cu ledul ăla, bă. Te bag la YouTube, îmi pui mie, România au talent. îmi pui. Dacă te adun, România au talent. Primul om care vrea să mă doarmă, dar eu nu știu cum, habar n-am. Nici la... Așa, hai, continuăm. Du-te fără lumina, mai că poate te supără lumina. Nu mai obscură. Hai să scurg din lumina, că ține tu așa lumina. De ce? Ești obosit? Ești obosit înseamnă. Deci trebuie să mergi să dormi. Trebuie să-ți în capul. Ești pe bune. Nu se ducă. Dar de ce? Deja te trage într-o parte, ești obosit. Deci își face efect. Hai să mai iau unul. Dar ce pula mea, mă, tine, că-ți fut un jet din ăsta, am făcut figură, ce că... Pula mea. Da, mă, cred, uite, prospețime, bă. Prospețime, de durată, încă, fraiere. Prospețime, foaie, de pula mea. Prospețime de durată, fraiere. Pula mea, Asta am vrut să văd, în pâine la tine. Prospețime de durată.